Salut! Astăzi am să creez un tutorial despre btcexchange.ro și am să-ți arăt cum poți să vinzi bitcoinul pe care îl deții. În momentul de față, eu am 0,029 bitcoin pe care i-am în portofelul meu și pe care îi voi transfera către btcexchange.ro pentru a face posibilă vânzarea acestora. Pentru a face acest lucru, trebuie să ne logăm pe btcexchange.ro și să trimitem bitcoinul din portofelul nostru către portofelul din BTC Exchange. Ok, am să mă duc la contul meu. Aici vedeți că în momentul de față am un sold de bitcoin de 0,0038, un sold în RON de 1,49 RON și voi da click pe depunere. Aici în partea stângă vedeți că avem transfer bancar, transfer SEPA, depunere în cont sau depuneri Bitcoin. Noi dăm click pe depuneri Bitcoin și în această adresă vom transfera Bitcoinii noștri. Ce este foarte important de reținut, faptul că aceasta este o adresă temporară care se schimbă când reîncărcați pagina. Nu refolosiți adresa. Adică această adresă o copiem și vom trimite în momentul de față Bitcoinul către această adresă. La fiecare reîmprospătare a paginii vom primi o altă adresă, însă adresa în care trimitem noi momentan va fi stocată pe serverele btcexchange.ro, iar banii vor rămâne acolo, nu se va întâmpla absolut nimic cu ei. Mergem în portofelul nostru Bitcoin, dăm click pe Send, introducem portofelul Bitcoin, introducem și valoarea pe care dorim să o transferăm, adică 0,029, dăm click pe Send. Suntem întrebați din nou, suntem siguri că dorim să trimitem 0,029 Bitcoin către adresa respectivă, dăm click pe Yes și vedeți că 0,029 Bitcoin au plecat din portofelul nostru. Ok. Până va fi vizibilă tranzacția, va dura puțin. Însă, cei de la BTC Exchange, da? Deja este vizibilă tranzacția noastră, cei de la btcexchange.ro cer 6 confirmări de la rețea asupra tranzacției pe care am efectuat-o mai devreme pentru a confirma transferul. Aceste 6 confirmări pot să dureze între 5-10 minute, chiar o jumătate de oră. Am întâmpinat cazuri când a durat și o oră. Dar ce este bine de reținut este faptul că transferul s-a făcut deja, doar că cei de la btcexchange.ro mai au nevoie de câteva confirmări ca să puteți vinde Bitcoinul fără nicio problemă. Ok. Am îndeplinit cele 6 confirmări. Am să dau un refresh aici. Da, deja sunt 15 confirmări. Și soldul nostru este 0032, da, pentru că am mai avut ceva înainte. Ok, mergem la vânzare-cumpărare. În partea stângă avem căsuța de cumpără, în partea dreaptă căsuța de vinde. Și noi dorim să vindem 0,032. Da, care însumează 43 de RON la prețul de 1345. Dăm click pe plasează comanda. Da, comanda a fost plasată. Vedeți că transferul s-a făcut deja. Avem deja sold fiat 44 de lei și 53 de RON. Ce înseamnă acest lucru? De ce s-a făcut atât de rapid? Pentru că există persoane care vând Bitcoin la 1345 de lei, da? Și acum eu, de exemplu, vreau să cumpăr Bitcoin, vreau să cumpăr 0,030, am să pun așa, la 1200, la 1121. Da? Și vedeți că comanda este activă, tocmai pentru faptul că încă nu vinde nimeni la un preț atât de jos, adică la 1121 un Bitcoin. Da? Prețul actual este de 1345, cu care am vândut și eu prima dată.
Ok, cam atât despre cum transferăm Bitcoin-ul către btcexchange.ro și cum îl vindem și cum îl cumpărăm. V-am arătat cum puteți să cumpărați, cum puteți să vindeți. Este foarte simplu și foarte ușor. În cazul în care aveți întrebări, puteți să vă folosiți de suportul oferit de cei de la BTC Exchange, fie pe chat-ul lor de pe website sau direct telefonic, vă ajută cu orice problemă aveți. La revedere!